manie, dacă eu nu mai știu cum vă tatuiez în alea, băi, venim la muncă, vă dau mesaje și când până aia, băi, venim la muncă, primul lucru cu ședința, am stabilit chestii ce am de făcut, mergem mai departe. Zic toate răutățile. Ăla, când până mea vine cu, cum îi zice, vine și vorbește rutiera, da? Și el îmi dă mesaj și mă vor să spune, puneți mă, da, pe cuțite, pe bombe, pe alea, pe nuși buni, ori vineți, bătuți. E doar pe instalarul de odinioară, să sune ăștia de la secții, domnule, ăla de la sat, să ador trupul ăla. Și jur, e doar pe momente de alea. Băi, erau ce bărbați. Dar noi ne pune să tragi. Auzi-l ăla, bă, nu vin nici eu. Puna mea stai și tu singur acolo în sală, fă bilanțul și vorbești cu tine. Te duci la resurse umane, cine puna mea știe? Știe părerea, nu știe nimeni. Asta e, iar modificări, în cu serviciul meu, oamenii au refuzat să se chiteze ce lasă. Nu mai zic nimic, asta e. Bă, mă uit la aia, secțiile, sice, omorurile, morților, ea, să mă la noi